Am venit la episodul 30 din Fata următoare la Vizionare plăcută. Sunt pe urmele vampirii fetei aceleia. Vei asta acum o cheamă care mă largă în spate. E spatele meu. O ia pe acolo cum m-am închis. Dacă o să mă prindă, o să fiu prinsă. Poftiți? Așteptam momentul ăsta. Eu îl așteptam. Haide! Sper că mai au gura de lungă. Gata, dăm camera imediat. S-a terminat. Am capturat-o. Acum colega mea vă spune sfârșit. Da, m-a capturat, a fost un geniu. Și în episodul 31 eu am să scap să vedem ce se mai întâmplă. Vă pupăm!